La Observator, ia treia zi de proteste, oamenii au ieșit și azi în stradă, atât în București cât și în Cluj și Iași. În capitală, jandarmii sunt în alertă după incidentele de aseară din piața Universității. Mergem acum acolo, Carmina Otman ne oferă informații. Bună ziua, Carmina, ce se întâmplă acum? Bună ziua, sunt sute de oameni care s-au adunat din nou astăzi în piața Universității pentru a treia zi de proteste. Suntem în fața Teatrului Național, aici s-au comasat cei mai mulți dintre protestatari și pe partea cealaltă a străzii vis-a-vis de Teatrul Național sunt la fel, cred că peste 100 de oameni. Jandarmii sunt pregătiți să intervină, au amplasat garduri de ambele părți, iar cele mai multe efective stau în spatele Hotelului Intercontinental și spatele Teatrului Național, gata să intervină în cazul unor incidente.